de rutina zilnică s-au îmbrăcat la patru ace și au venit la sărbătoarea organizată în cinstea lor. Au fost întâmpinați cu pâine și sare. Pentru a le cunoaște povestea de viață, Organizația Raională de Femei a Partidului Democrat din Moldova, președinte Svetlana Cotova, a organizat o sărbătoare dedicată Zilei Internaționale a Familiei. La eveniment au fost invitate din câteva localitățile raionului cele mai trainice dinastii de familii, care, potrivit organizatorilor, constituie un adevărat exemplu de iubire, prețuire, devotament pentru generația tânără. Evenimentul a fost deschis de președintele Organizației Raionale a Partidului Democrat din Moldova, Constantin Gaidău. Dânsul a vorbit despre importanța familiei și, nu în ultimul rând, a mulțumit președintei Organizației de Femei a Partidului Democrat din Moldova pentru inițiativă și implicare activă la organizarea acestei sărbători. A mulțumit și Valentinei Buliga pentru prezență la marea majoritate a evenimentelor organizate de către democrații din raionul Ocnița. În semn de respect, Constantin Gaidău, din numele organizației, i-a dăruit un coș cu flori. Astăzi suntem aici la o sărbătoare, una din rare sărbători care împipează ortodoxia, familia, cele mărunte care sunt foarte scumpe pentru noi. Calendarul nostru este plin de sărbători. Sunt diferite și mai importante și nu prea importante, însă ziua familiei este una, cred eu, din cele 12 cifra aceasta, știți că este și în creștinism, una din cele 12 mai importante care este necesar să sărbătorim și să punem accentele clasice pe orânduire familiară în societatea noastră. Această sărbătoare, după cum cunoașteți majoritatea, este nouă. Este aproximativ din anul 95 se sărbătorește și în tot anul, această sărbătoare are un motto special. Acest motto este ales de către Secretarul Națiunilor, Organizației Națiunilor Unite. Exemplu, anul acesta, în 2018, a fost motto Familii și Societăți Incluzive. Însă, noi, la Ocnița, după propunerea doamnei Svetlana Cotova, am ales un alt motto, după cum vedeți, cred eu că nu care se bate capul în cap cel de la Națiunile Unite și este Familia Unită, succes în generație. Noi suntem la două ediții în acest an și un pic altfel ne-am străduit ca să organizăm, să vă ajutăm ceva nou. Atunci când zic că familia, atunci când zic organizația de femei, că familia este atunci întreagă când este și tatăl, și mama, și copii, și nepoți, adică un set întreg de persoane. Și familia este nucleul societății. În familie omul se naște, în familie omul își petrece cei mai importanți ani de viață. În familie primește primele cunoștințe și primele note de educație. Rând pe rând, dinastii de familii au urcat pe scenă pentru a semna actul ce confirmă înregistrarea oficială anunților jubiliare. Mirii au fost aplaudați de către cei prezenți în sală și, precum la o nuntă adevărată, au ascultat cuvinte de felicitare și au primit daruri din partea organizatorilor și a autorităților locale. Pentru a le răspăti fidelitatea, organizatorii le-au înmânat și diplome care să le reamintească în timp de acest frumos moment. Doamne deputat, domnul președinte, mult stimat și la asistență, dragi miri și mirezi, într-o această bună să fie prezența din nou în fața altarului civil și bunul Dumnezeu să vă însoțească pe tot parcursul vieții. Vă doresc multă sănătate, fericire, iubire, încredere, respect unul față de altul și multă, multă răbdare. Sunt
fire din care se țese o căsnicie. Și nu există un model de urmat. Timpul. Numai timpul vă va da fire de bombac și mătas, de aur și argint. Dar cu părere de rău și noduri de întuneric. Dar părinții voștri au parcurs această căsnicie timp de 45 de ani, au trecut prin toate, cred că și voi vă dați de exemplu și o să treceți ca și părinții voștri fără aceste noduri de întuneric. La mulți ani! Astăzi, în locul primar, o să vorbesc secretară, dar eu le doresc ca și ce-a spus Svetlana Ivan, așa, mulți, mulți ani înainte. Vreau să spun, vă rog, câteva cuvinte despre familia Bairat. În comună, când a apărut întrebarea, o familie de generații să ne prezentăm, mult ne-am gândit. Dar decizia a fost în comun luată cu administrația publică locală și altă familie n-am găsit. Într-adevăr, familia Bairac în comună este o familie etalon, o familie demnă, o familie cu rădăcini adânci. Și, dacă îmi permiteți, spun că domnul Victor este din Mereșeuca, s-a căsătorit, am fost prezentă la nunta lor și au pus întrebarea în registrarea căsătoriei secretară dacă este de acord. Și au zis, cine bea apă la lemne, aici rămâne. Și... Atâtea cuvinte frumoase s-au spus până acum și cred că mie nu mai rămâne să confirm faptul că în zăriva familie Cuzănoschi este o familie din oameni stăriți, o familie din gospodari, o familie de oameni carnici, prietenoși, o familie de tradiții bogate și credință. Vreau din partea administrației publice să vă felicit încă o dată pe această zi, ziua familiei unite, succes de generații. Vă doresc multă sănătate, mulți ani înainte și să rămâneți tot timpul așa cum vă cunoaște lumea din sat, așa cum vă cunoaște noi cu toții. Fiți sănătoși, mulți ani! Vă mândresc, familia Zărnicu este o familie de oameni cu suflet, cu inimă. Sunt moștenitori al lui Petru Zărnicu. Sunt oameni cu inimă mare. Păi o familie care este exemplu, care 45 de ani, zi la zi, mână de mână, împreună a fost mereu alături. Primii copii, Ruslan și Ludmila, era într-o poveste, cea mai plăcușă de plană, care le-au dus nepoții și nepoțele. Când se grămătesc, este o familie foarte mare, foarte unită, cu multe tradiții, cu suflet, cu inimă, cu dragoste. Este inspirat dragoste la copii, la nepot, la toți. Eu, de fapt, mi-a doresc multă sănătate, că mi-e multă de dreptate. Să aibă parte și în continuare de tot ce îi dorește sufletul, de copii care au fost unici și mai sunt, de nepoți care îi văd și de acum se mândresc și despre nepoți și să nu fie ultimii, să aibă numai puțin dureri în suflet, la mai mult și la mai mare, de toată inima și cu multă bucurie. La mulți ani! Fiecare cuplu invitat a reușit să clădească Palatul Fericirii la el acasă și să transmită testamentul viu al iubirii din generație în generație. Frumos se învârtea roata vieții, cu nunți, botezuri, cu mătrii, cu soare în pânză de nuieții, cu ploi din nori furii, cu zâmbele de bucurie, cu lacrimi prinse de durere, căruteți de bulie și aminte. A fost ca ieri și printre clipe pelendate, destinul nostru de oblem, înțelepciunile adunate de la străbun, să le păstrăm în ceea ce astăzi ne urmează și învață viața de la noi, ne hide, ne colectează, dar ne repetăm. Destin de mamă.
aceeași soartă pe al ei prag. Copiii sunt cei care dau valoare nemaipomenită căsniciei. Tot ei creează unitate nezdruncinată familiei. Cine are părinți pe pământ, nu umblă, mai aude și în somn ochii lumii plângând. Că am fost, că n-am fost, orică suntem pomiți, astăzi ne e dor de părinți. Ce părinți, niște oameni ce nu mai au loc, de atâția copii și de atâția noroc. Niște cruci încălbii, respirând tot mai greu, sunt părinții aceștia ce oftează mereu. Ce părinți, niște oameni acolo și ei, care știu dureros ce e suta de lei. De sunt vineri sau nu, după actele lor, nu contează deloc, ei albire de dor. Să le fie copilul cu o treaptă mai domn, câtă muncă în plus și ce chin, cât ne somn. Ochii lumii plângând, lacrimi multe s-au scurs, însă pentru potop încă nu-i de ajuns. Mai avem noi părinți, mai au tâni și copii, pe pământul de cruști numai om să nu fii. Omeniți de nevoi și cu capul plecat, într-un biet orășel, într-o zare de sat, mai așteaptă și acum semne de la strămoși sau scrisori de la fii cum că ar fi norocoși. Și ca niște stafii ies arare la porți, despre noi povestim ca despre moșilor morți. Cine are părinți încă nu e pierdut, cine are părinți are încă trecut. Ne-au făcut, ne-au crescut, ne-au adus până aici, ba nu văd, ba n-au mult, ba fac pașii prea mici, pe nevoie prea mult să le spui și explici. Cocoșați, cocoșați, într-un ritm infernal, te întreabă de știi pe vreun șef de spital. Nu-i așa că te apuc o milă de tot, mai cu seamă de faptul că ei nu mai pot, că povara ai simți și ei știu că e așa. Mai avem, mai avem scurtă vreme de dus, pe conștiința povara acestui a pus și pe urmă vom fi foarte liberi să cer. Potrivit autorităților prezente la eveniment, secretul unei familii fericite este stima și iubirea reciprocă. Cel mai important ca să dăinuiești în timp este să păstrezi dragostea, acel licăr care l-ai întâlnit cu mulți ani în urmă, și pe parcursul timpului această dragoste se transformă în înțelepciune, în răbdare, în respect, în aprecierea, în capacitatea de a împărți și bucuriile și nevoile. Doar așa poți să creezi o familie, doar așa poți să păstrezi o familie, doar așa poți să transmiți din generație în generație valorile care ne unesc. Dar ceea ce ne unește este dragostea, respectul, răbdarea și atitudinea frumoasă față de fiecare. Consider că acolo unde este dragoste, totul este. Acolo unde nu e dragoste, nimic nu e. Deci zic eu așa, ca o familie unită să fie, este necesar ca să persiste în familie dragostea, dar dragostea întruchipează înțelegerea, răbdarea, ajutorul reciproc și numai așa poate prospera o familie, o familie unită, prin generații, din generații în generații. Care este secretul fericirii în familie? Secretul în familie e iubirea, dragostea. Ziua familiei, și nu trebuie să fii unul mare ca mai mare, trebuie de lăsat. Și totul trece. Pentru o viață frumoasă. Atmosfera specială a acestor clipe de neuitat a fost întregită de surprize muzicale. Amen.
Organizatoarea evenimentului este Svetlana Cotova, președinta Organizației Raionale de Femei a Partidului Democrat din Moldova, șefă a Serviciului Stare Civilă Ocnița. Pentru buna desfășurare a sărbătorii a fost ajutată de întreaga echipă a Organizației de Femei și Organizația Raională a Partidului Democrat din Moldova, precum și de colectivul unde activează. Sărbătoarea cu genericul Familia Unită Generații de Succes a fost dedicată Zilei Internaționale a Familiei.